Întrecerea s-a adresat atât alergătorilor amatori cât și sportivilor de performanță și a cuprins atât prove competitive pe distanțe de 42, 21 respectiv 10 km, cât și crossul Family Run de 1 km care are menirea de a-i aduce mai aproape de sport, atât pe părinți, dar mai ales pe copiii acestora. La primele 3 probe s-au înscris 800 de alergători, dintre care 120 la maraton, 42 de km, iar la Family Run au luat startul 400 de persoane. Mai mulți sau mai puțin participanți ca la ediția trecută? Din ce în ce mai mulți. Ne aducem aminte, în 2014 am plecat cu 138 de participanți, iată acum avem aproape 1200 de participanți pe total eveniment. Ai și un scop caritabil, nu? Într-adevăr, toate încasările de la Family Run vor fi donate către Asociația Dăruiește Aripi pentru reconstrucția și modernizarea secției de neonatologie a Spitalului Clinic Județean Constanța. Dacă facem un calcul simplu, care a fost taxa de înscriere, cât a costat? La Family Run taxa de per participant a fost 20 de lei, estimăm că vom strânge undeva în jur de 10.000 de lei. Maratonul Nisipului, una dintre primele competiții sportive de anduranță din Europa care se desfășoară integral pe nisip, este și un mijloc de promovare a sportului de masă și a litoralului românesc la nivel internațional. Pregătit? Foarte pregătit. Așteptăm startul. Ați mai participat? Anul trecut 42 de kilometri, anul ăsta 10. Am obosit, nu? E greu față de Tulcea. De la nisip e mai greu. Contează și că banii strânși voi fi donați pentru un scop nobil? Sigur, în primul rând alergăm pentru copii, pentru cei nevoiași, pentru noi, noi rămânem cu plăcerea de a alerga. Obișnuiesc să alergi obicei? Da, fac atletism de performanță. Mai participat la această competiție? Nu, e prima dată. Cum e? Te simți în stare să alergi atât? Da. Da. Câștigăm sau doar participăm? Câștigăm, încerc să câștig anul ăsta. Participați și anul trecut, să înțeleg? La 3 ori sau 4 ori și-ar vin aici. Cum a fost anul trecut? Foarte bine. A rezistat până la capăt? Da. Mihai Bizniu, în vârstă de 23 de ani din Chișinău, este câștigătorul cursei de 10 km din cadrul maratonului Nisipului 2017. Cât a fost de greu? Păi nu vă pot spune că a fost ușor. Trebuie să muncești. Ca să ajungi la un anumit rezultat, trebuie să muncești. Fără muncă nu faci nimic. Cum este alergatul pe nisip comparativ cu materialul? Păi, e obositor. Obositor, dar e plăcut. Apa lângă tine îți mai dă un val de apă, te răcorești și mergi mai departe. Anul trecut ai mai participat la competiție? Da, am fost pe locul 2 la semimaraton. La această ediție, participanții împreună cu organizatorii au decis să lupte și pentru o cauză nobilă și anume reconstrucția și modernizarea secției de terapie intensivă nou-născuți și a compartimentului de prematuri din cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Constanța. Family Run, sunt înscrise până la momentul ăsta 150 de echipe, echipele sunt formate de la 2 la 5 membri, copii și părinți, nu știm câte persoane, nu știm deocamdată câți bani, facem înainte de, în timpul cross-ului, facem validarea. Sperăm cât mai mulți, e 20 de lei donație recomandă, 100% merge către proiectul de reconstrucție și modernizare a secției de terapie intensivă nou născut de la Spitalul Județean. Sponsorii evenimentului au pregătit premii în valoare totală de 26.600 de lei. Dintre acestea, 22 sunt pentru categoria Open.